Bună, eu sunt Phil. Pentru o mai bună înțelegere, cuvintele în limba engleză vor fi repetate de 2 ori de către narator. Dacă preferați, puteți repeta cuvintele cu voce tare împreună cu vorbitorul. Să începem. Vițel. calf, calf, Pisoi. kitten, kitten, Catelus. puppy, puppy, Rățușcă. duckling, duckling, Boboc. gosling, gosling, Gagică. chick, chick, Mânz. foal, foal, Purcel. piglet, piglet, Miel. lamb, lamb, Cuibărit. nestling, nestling, Cafeniu. fawn, fawn, Mânz. colt, colt, Larvă. larva, larva, Pui de vultur. eaglet, eaglet, Poliog. pollywog, pollywog, Bufniță. owlet, owlet, Iepuraș. bunny, bunny, Levet. leveret, leveret, Eias. ias, ias, Cocoș. cockerel, cockerel. Acesta este sfârșitul lecției noastre. Dacă vă place, puteți să o distribuiți prietenilor dumneavoastră, să-i dați like sau să vă abonați la canal. Ne vedem în următorul videoclip.